Ei bine, cam așa arătăm. Haideți să ne și ștergem. Indicat, nu folosiți prosoape dure, folosiți niște prosoape moi, astfel că nu vom supăra pielea. Și iată cum, în 10 minute, ne-am curățat fața cu o cremă, cel mai important, naturală, da? O cremă benefică, o mască făcută în casă, da? După cum vedeți, da? Deci nu mai am aici, da? Cum aveam înainte, este moale, catifelată, hidratată și curățată. Deci nu mai există puncte negre, da? Inclusiv micile coșuri au fost îndepărtate și cam așa arătăm după o mască făcută în casă după 10 minute. Și haideți să vedem și la cot. Pentru cum v-am spus, am aplicat și pe cot și vom vedea în momentul acesta cum arată cotul nostru după ce îl spălăm. Acum, chiar dacă ne permitem foarte multe creme, asta nu înseamnă că n-ar trebui să ne protejăm de produsele chimice cu niște produse naturale, care nu fac altceva decât să ne hidrateze și să fie sănătoase, da? Să nu ne distrugă pielea. Bun. În momentul acesta am terminat și cu cotul. Ei bine, iată cotul meu. Da? Cam așa arată. Este curățat, este moale. Nu mai am acele zgronțuroase, da? Deci este un cot normal, pe care nu se mai agață nimic, da? Bun, aceasta am fost eu astăzi. Vă mulțumesc pentru atenție și urmăriți-mă, abonați-vă și urmăriți-mă în continuare. Cum v-am spus, data viitoare, o mască detoxifiantă, exfoliantă, simplă, da? Și apoi o mască naturală care va hidrata tenul. Mulțumesc pentru vizionare și ne vedem pe data viitoare. Vă pup!